Ei, ce vor mai zice acum putinei și prorușii din România? Prietenii criminalului de război Putin și a criminalilor de război de la Kremlin după acest atac rusesc cu drone la Galați. Pentru că, după părerea mea, este un atac deliberat cu dron asupra acelui bloc de locuințe. Vom vedea în zilele care urmează, nu mă aștept de la Ministerul Apărării sau de la vreun minister din România să facă lumină în acest caz. Sunt slabe șanse pentru că, hai să fim serioși, sunt lipsiți de profesionalism. Dar mă aștept așa să văd o reacție împotriva rușilor din partea poporului român. Așa, o reacție de solidaritate cu oamenii ăia doi, cu victimele alea două. Putea să fie mult mai rău dacă lovea direct acoperișul, așa a lovit, așa cum ați văzut, a lovit în paravanul ăla. Cu toate astea, două victime la Galați, azi noapte. Și sunt curios care e solidaritatea poporului român cu acești oameni. De fapt, am și văzut care e. Zero. Nu a poporului român. Pentru că poporul român în întregime nu este un popor prorus, dar sunt cam jumătate din populație putinei și prorușii de serviciu care au și postat deja că, ce zic ei? Ce credeți că zic aceștia? Ei zic că, de fapt, Ucraina a lansat o dronă în spațiul românesc pentru a atrage România în război de partea Ucrainei, da? Alții spun că au bruiat-o ucrainenii și de-aia a ajuns la noi. Eu spun doar așa. Mie mi se pare că suntem și proști și imbecili, de la cel mai înalt nivel până la cel mai jos nivel, da? La vârful autorităților, când avem legea aia în care nu permitem piloților să tragă în aceste drone dacă proiectilele cu care ar trage acești piloți din avioanele F-16 sau alte avioane ar putea depăși spațiul aerian român și ar intra în Ucraina, astfel devenind și noi un stat beligerant. Ce beligerant să mai devenim după ce rușii au tot tras vreo 70 de drone, au tot încălcat spațiul aerian românesc și iată acum au și existat victime. Rușii practic sunt în război cu noi, chiar dacă noi nu suntem în război cu ei. Faptul că am fi tras și am fi doborât acea dronă ar fi pus poate la adăpost oamenii ăștia de blocul respectiv. Poate nu știu care sunt detaliile, că pot fi și elemente care noi nu le știm, pe care piloții le-au luat în calcul să nu producă daune și pagube mai mari, dar îmi pun problema asta pentru că, așa cum știm, în țările baltice, românii își fac foarte bine misiunea ca piloți, au și doborât o dronă, au fost și felicitat Nicușor Dan de către Marc Rutte cu prilejul acelei doborâri, parcă săptămâna trecută sau acum 2 săptămâni, da, dacă vă aduceți aminte. Și vreau să vă mai spun ceva. Am văzut că vom activa articolul 4. Dar de ce nu l-am activat până acum? Ar fi o întrebare. Să ne protejăm mai bine. Și asta este, nu știu, după părerea mea, un moment în care putinei și prorușii din România ar trebui să se trezească și să nu mai mănânce rahat. Că nu avem nevoie de armament, că nu avem nevoie de programul SAFE, ba avem foarte mare nevoie de ele, așa cum se vede rușii. Nu, pe ruși nu îi doare în cot că noi nu suntem țară beligerantă, că nu ne-am declarat noi. Ei sunt țară beligerantă, sunt țară ostilă României. De asemenea, nu știu ce se întâmplă pe la ambasada Rusiei. Eu sper să se întâmple ceva, ori să fie expulzați, ori să fie desființată ambasada aia, pentru că ei tot ceea ce fac în țară sifonează, trimit tot felul de sapă, hai să o spunem pe aia dreaptă, la temelia statului român, trimit tot felul de agenți care nu m-aș mira că spionează, vor fi prinși sau au fost prinși deja, dar cine să-i prindă serviciile noastre secrete care sunt adânc infiltrate de către FSB și SVR, da? S-a și văzut la alegeri, Nicușor degeaba o încearcă să o dea pe acum, cu așa pe victima față de în cadrul NATO și în Uniunea Europeană,
Pentru că, așa cum veți vedea, oamenii sunt foarte, foarte revoltați din România și pe bună dreptate, pentru că se dovedește clar că dacă nici acum nu se întâmplă nimic cu Rusia după acest atac, faptul că ești în NATO și că ești apartenență în Uniunea Europeană nu prea îți oferă protecție maximă, da? De dronele rusești. Și atunci lucrurile astea se vor vedea la alegerile viitoare, pentru că va crește și mai mult acest extremism, aur, sospot, și vor crește cotațiile lui Georgica Simion. Apropo, George Simion, Călin Georgescu, are ce ori spune de acest atac rusesc cu drone? Probabil că vor spune că ucrainenii ne-au atacat. Dar să nu stăm prea mult pe acest lucru, pentru că vești foarte bune astăzi, vești foarte bune din Ucraina, pentru că ucrainenii își fac treaba, iar noi stăm și tot o frecăm așa din 2023, de când a căzut prima oară în România o dronă pe teritoriul național. De vreo 3 ani tot o dregem așa. Și iată că, până la urmă, ulciorul care a fost dres de 70 de ori a intrat la apă și putea intra mult mai rău. Acum s-a crăpat, dar s-ar putea să se și spargă, Doamne ferește, data viitoare, când poate să existe chiar morți și mult mai mulți răniți. Doamne ferește, și spun cu toată responsabilitatea acest lucru. Iată, presa ucraineană vuiește. Vuiește și veți vedea că dacă mergem, vedem pe prima pagină, primele 3 articole sunt despre România, da? Așa cum se poate observa. Iată ce spun ucrainenii în Ukrainska Pravda. România explică de ce nu a reușit să doboare o dronă rusească care s-a prăbușit într-o clădire rezidențială. Eșecul doborârii unei drone rusești în orașul românesc Galați, un oraș de 300.000 de locuitori, da, s-a datorat constrângerilor de timp și restricțiilor sub care este obligată armata țării să opereze, a declarat un purtător de cuvânt al Ministerului Apărării din România. Generalul de brigadă Gheorghe Maxim spune: prima limitare pe care o avem este legală. Nu putem trage într-un mod care ar afecta spațiul aerian al unei țări vecine. În plus, lovirea unei ținte aeriene necesită un anumit timp, care include detectarea, identificarea și distrugerea. Cele 4 minute pe care le-am avut la dispoziție au fost extrem de scurte. Cu siguranță, asta e adevărat. El a adăugat că România are sisteme de apărare aeriană care au fost proiectate și fabricate înainte de 2023, când a început acest război al dronelor. Maxim a subliniat că România lucrează constant pentru îmbunătățirea acestor sisteme. A mai spus Maxim că Ministerul Apărării lucrează constant la adaptarea cadrului legislativ pentru a limita situații precum aceasta. Când a fost întrebat de ce au eșuat sistemele Gepard, generalul a răspuns că armata are restricții privind desfășurarea unor astfel de sisteme în timp de pace. Da, ar fi un pic tragic dacă n-ar fi, ar fi un pic comic dacă n-ar fi și tragic. Incidentul dronei rusești declanșează articolul 4 al NATO, a declarat ministrul român de externe, Oana Țoiu. Hai să vedem ce spune Oana Țoiu într-un interviu la Digi24. Incidentul de aseară se încadrează în categoria incidentelor care justifică utilizarea acestui tip de instrument, la întrebarea dacă articolul 4 din tratatul NATO ar trebui invocat. Vorbim despre consultări între statele aliate, atunci când una dintre ele consideră că securitatea sa este amenințată. Evident, invocarea articolului 4 este o decizie comună, face parte din discuții privind opțiunile pe care le avem în prezent. Ea a adăugat că acesta este un instrument pe care România îl poate folosi. Când a fost întrebată dacă va fi convocată o reuniune a Consiliului Național de Securitate, CSAT-ul, da, cu privire la incidentul cu dronă și dacă a discutat o astfel de întâlnire cu președintele Nicușor Dan, Țoiu a spus că discuțiile sunt în curs de desfășurare. Președintele trebuie să facă astăzi anunțurile necesare, este prerogativa președintelui să convoace CSAT-ul și, în consecință, să informeze publicul larg despre acest lucru.
Atât ministrul apărării cât și eu sunt în contact permanent cu președintele, prim-ministru și aliații noștri. Secretarul general al NATO a primit de asemenea toate aceste informații, a declarat Țoiu. Hai să mai vedem un articol, mi se pare foarte interesant. Ministerul Apărării din România a identificat tipul de dronă rusească care a explodat într-un bloc rezidențial din Galați, mai spun ucrainenii. Și este vorba despre drona Geran 2, așa cum știm. Geran 2, care de fapt este drona Shahed iraniană, pentru că de acolo le-a venit rușilor și know-how și liniile de fabricație care au fost instalate la Yelabuga. Echipele de specialiști din cadrul Ministerului Apărării Naționale, Ministerului Afacerilor Interne și Serviciul Român de Informații continuă ancheta în zona unui imobil rezidențial din Galați, unde o dronă s-a prăbușit în dimineața zilei de 29 mai, se arată în comunicat. Primele rapoarte indică faptul că întreaga încărcătură utilă a dronei Geran 2, de origine rusească, a explodat la impact. Ministerul Apărării Naționale astfel condamnă ferm acțiunile irresponsabile ale Federației Ruse și subliniază că acestea reprezintă o nouă amenințare la adresa securității regionale și a stabilității în regiunea Mării Negre. Astfel de incidente demonstrează ignorarea de către Federația Rusă a dreptului internațional și reprezintă o amenințare nu numai la adresa securității cetățenilor români, ci și la adresa securității colective a NATO. Da, vreau să vă arăt și ceva interesant. Ia? Să vedem ce au spus. Am lăsat și eu un mesaj întrebându-i pe Putin ce mai spun eu după acest atac rusesc asupra Galațiului. Da? Aș fi curios să-i vedem pe Putin și pe ruși cum o mai dreg și pe asta. Georgescu, Simion, oare ce comunicate ori da? Ministerul de Externe, mai avem ambasadă rusească la vocale? Și iată niște răspunsuri, pe lângă faptul că avem foarte mulți oameni care condamnă, așa cum trebuie să condamne acest atac rusesc, mă întreabă Ionel Gorgan. S-a demonstrat că drona era rusească, nu cumva este o altă manevră? A primit răspuns și de la mine, așa sarcastic, nu, domnule, era o dronă ucraineană. Au tras ucrainenii cu drone în Galați. Sunteți satisfăcuți de acest răspuns? Alții îl înjură, alții spun că suferă de teoria conspirației. Foarte bine spune cineva, nu pot fi convinși pupătorii de moaște să nu mai voteze PSD, AUR, SOSPOT, pe Călin, George Simion, Victor Ponta, Diana Șoșoacă, Claudiu Târziu, pentru că nici unul nu judecă normal. Mihai Ignea îmi zice, băi, Zuzu, vedeți-vă de treabă că mâine, poimâine o să ne băgați în război și nu o să vă duceți voi, o să trimiteți oameni nevinovați. I-am dat și o replică, Mihai Ignea, n-a căzut drona pe casa ta, Zuzule, nu-i bai, nu-i așa? Să nu cumva să te bage rusul în război. Atâta timp cât nu cade drona pe casa ta sau în orașul tău, lasă-i pe proștia din Galați să fie terorizați în fiecare zi de drone și de alarme și iată și de explozie acum și de victime. Nu contează. Vă las link în comentarii să vă uitați. Este o întreagă, unul zice, păcălicilor, glasul biștii. Probabil ăsta a vrut să scrie globaliștii. Drona asta, dacă venea din Rusia, avea cale lungă, vreo 2000 de kilometri, deci este de la fraților vostru, glasul bistri, ucri. Ia uite, ăsta e. Togo Mihai Galacticus, da? Ia uite pe Togo. Ia uite ce patriot, în toată regulă. Ia uite pe Togo. Ăsta e băiat deștept. Nu mai am nervi să mai asta, așa că hai să ne ocupăm și de vești mai plăcute, nu? Dacă apreciați acest material, nu ezitați să dați comentarii, să dați like-uri, să distribuiți acest material și, bineînțeles, să vă abonați la canalul Animatora pentru că ne ajută foarte mult. Și iată cei de la Noel Reports.
spun că analistul rus Rybar afirmă că Ucraina perturbă sistematic aprovizionarea Rusiei în regiunile ocupate din sud, nu doar în Crimea. El spune că dronele Hornet sunt cele mai active pe ruta Mariupol-Melitopol, dronele FPV cu rază lungă de acțiune lovesc Donetskul și șoseaua de centură, în timp ce rușii, ia uite, asta este această hartă, în timp ce rușii, așa cum am văzut, trimit drone în România. De asemenea, Serviciul de Transport Rutier ucrainean GUR declară că operatorii săi au plasat sub controlul focului secțiuni ale rutei Berediansk-Melitopol-Giancoi, blocând coridorul logistic Crimea-Donetsk a Rusiei. Tronsonul afectat traversează teritoriul ocupat între Socolime, în regiunea Herson și Iachmivka. Așa, și vedem aici în această imagine aceste lovituri ucrainene de foarte, foarte mare precizie, care zădărnicesc rutele de aprovizionare rusești, așa cum se poate observa. Ucrainenii au de pe jocul acestor ruși, doar trebuie să continuăm să îi susținem și să nu ne întoarcem împotriva lor, așa ca niște lași. Așa cum ne sfătuiesc unii putinei, să fim lași, să fim, ba chiar să fim niște oameni mărșavi, da? Să ne plasăm împotriva victimei de partea agresorului. Dronele ucrainene au atacat instalații de depozitare a combustibilului din regiunea Iaroslav a Rusiei, 2 tancuri petroliere arzând la stația de pompare a petrolului Iaroslav 3. Hai să vedem despre ce este vorba. Vedem această ciupercă de foc, da? Se văd foarte bine din această imagine. Dronele ucrainene au lovit de asemenea ținte rusești la adâncimea operațională, inclusiv un radar ST-68 din Feodosia, da? Și un panțăr S-1 lângă Novofedorivka, în Crimea ocupată. De asemenea, au fost lovite obiective, lovite rezervoare de combustibil în Makiivka și un depozit logistic din Mariupol. Așa, hai să vedem despre ce e vorba. O să facem pe silențios ca să ne și putem înțelege. Vedem acest sistem de luptă antiaeriană rusesc. Vedem și aprovizionarea rusească vizată, da, rusească am zis bine, vizată din ce în ce mai frecvent. Rutele de aprovizionare rusești sunt tăiate între Melitopol, Mariupol, Simferopol și în astfel Crimea ocupată suferă penurii de echipamente și de combustibil. Bun, hai că mergem mai departe. Avem vești din nou din România pe canalele ucrainene. România a găsit o altă dronă în nordul țării, lângă comuna Băsești. Relatează TVR. Drona, asta nu știam, drona nu avea niciun dispozitiv exploziv, în timp ce primarul local a declarat că era de dimensiuni mari, cu anvergura aripilor de aproximativ 3 metri. Deci, cu siguranță, o dronă de spionaj, da? O dronă de spionaj rusească. Garda de frontieră a Ucrainei declară că Belarus nu își mărește numărul de trupe în apropierea frontierei, dar provocările rămân posibile, deoarece Rusia face presiune asupra Minskului pentru a se alătura războiului mai activ. Da. O dronă ucraineană FP-12 a lovit fregata rusă Amiral Esen, proiectul 11356, la baza navală din Novorossiysk pe 23 mai. Iată iată ce război în toată regula, iar o să sară mulți putinei și o să spună că aceste imagini nu sunt reale, nu sunt autentice, ci sunt făcute cu tehnologie artificială. Da. Din păcate pentru ei și pentru ruși, ucrainenii reușesc să lovească destul de multe astfel de obiective esențiale rusești. Și această fregată foarte costisitoare. Iată drona cum vine în picaj. Da?
și se vede bubuitura. Doamne ajută la cât mai multe, ca să ne scape Dumnezeu de acești criminali. O dronă rusească Shahed a lovit un bloc de apartamente din Galați. Da, hai să vă dau și niște imagini, chit că toată lumea cred că a văzut aceste imagini. Aceasta este o bucată din drona Shahed rusească care a lovit blocul din Galați. Ăsta este incendiu, da? Se vede foarte bine. Și aici avem o fotografie cu incendiu, de fapt două fotografii cu acest incendiu. Vreau să spun că tuturor celor care susțin războiul de agresiune al Rusiei împotriva Ucrainei, deci a criminalilor de la Kremlin, ar trebui să le fie rușine. Marina ucraineană a declarat că Rusia a lovit în mod deliberat nava de marfă Uscat Ant, deținută de către turci, cu o dronă de tip, în timp ce aceasta naviga dintr-un port din regiunea Odessa către Turcia, sub pavilion Vanuatu. Da? Un incendiu a izbucnit după impact, iar 2 membri ai echipajului sunt răniți. Mai departe, un echipaj ucrainean a avionului Su-27 a lovit o trecere de pieton rusească. Mă rog, trecere de pieton, nu prea cred că mi se pare a fi un pod, nu? Un ponton sau un pod, da? Perturbând mișcarea terestru. Da, deci pe aici probabil circulau soldați ruși. Imaginile din satelit arată pagube suferite de către baza FSB a Rusiei de pe linia dealului Arabat. După un atac masiv cu drone ucrainene pe data de 17 mai, atacul a fost efectuat cu drone cu focoase extinse între 150 și 170 de kilograme și se pare a ucis sau rănit aproximativ 100 de membri ruși de ocupație. Dronele ucrainene, iată, au atacat peste noapte rafinăria de petrol din Volgograd, zona de rafinare Iaroslav. Lukoil Volgograd procesează anual peste 15 milioane de tone de petrol. Trecem la ziua 1556 a războiului din Ucraina. Ultimele 24 de ore, rușii au pierdut 960 de militari, 2 tancuri, 11 vehicule blindate de luptă, 28 de piese de artilerie, 2 lansatoare de rachete, reușind să doboare și o cifră foarte mare însemnată de drone rusești, 1750 de astfel de drone. Am dat un ochi peste hărțile celor de la Deep State și am găsit doar în câteva locuri, foarte puține locuri, am găsit niște avansuri rusești și aici este vorba despre această zonă la sud de Kostiantinivka, în care rușii au reușit să înainteze aproximativ 3 km pătrați, așa cum se observă din această imagine, și de asemenea încă un avans rusesc am mai văzut între Pokrov-Smârnograd, în această zonă, în care în ultima săptămână rușii au reușit un avans de aproximativ 3 km pătrați, da? Așa cum se poate hopa din 22 până în 27, da? 22-27, aproximativ 3 km pătrați. Trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești la data de 28 mai, cu principalele știri ale analiștilor Institutului pentru Studiul Războiului. Putin a dezvoltat probabil o percepție falsă asupra succeselor armate rusești în Ucraina pe baza unor hărți puternic exagerate de la înaltul comandament militar rus. Vedem această hartă, da, care este prezentată, a fost pusă sub nasul lui Putin, cu niște cuceriri pe care rușii nu le-au făcut. Afirmațiile exagerate ale comandamentului militar rus despre Kupiansk de la sfârșitul verii anului 2025 arată un tipar mai amplu în cadrul armatei ruse de denaturare a geometriei câmpului de luptă la cele mai înalte niveluri. Da, mai departe, Rusia continuă să lupte pentru a se apăra împotriva campaniei de atacuri de la distanță
rază medie de acțiune a Ucrainei și se pare recurge la crime de război pentru a proteja vehicule militare rusești din spatele frontului. Suedia a promis Ucrainei un total de 36 de avioane de vânătoare Gripen într-un pachet amplu de sprijin militar. Știm că s-a întâlnit Zelensky cu ministrul apărării suedez Ulf Kristersson. Zelensky a declarat că rachetele Gripen, avioanele Gripen, vor ajuta Ucraina să se apere împotriva bombelor de cuplanare ghidate rusești. Forțele ruse au lansat o rachetă aerobalistică Kinjal și 147 de drone cu rază lungă de acțiune asupra Ucrainei în cursul nopții, iar forțele ucrainene au avansat recent în nord, în direcțiile Veliki Burluk, Oleksandriivka, rușii avansând în regiunea Sumă. La final vă prezint hărțile institutului cu axa nordică, cu regiunea Sumă, Vovchansk, Veliki Burluk, Kharkiv, râul Oschil, Donetsk, centura de fortărețe ucraineană din Donbass, Slaviansk, Kostiantinivka, Druzhivka, orașul Kostiantinivka, Pokrovsk, Novopavlivka, Dnepropetrovsk și axa sudică estul regiunii Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul. Dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!